Salut, ce faceți? Bună! Scoateți, vă rog. Ce să sun? Puneți, vă rog, telefonul în buzunar. De mirosot deja. Așa. Luați, vă rog, protecția. Faceți protecția. Suflați continuu 8 secunde fără întrerupe. Inspirați, vă rog. Vă liniștiți și suflați continuu. Vă rog să nu vă opriți. Suflați continuu. Asta Nu, eu suflu. acum trebuie să repetăm testarea. Totul. Trageți aer în piept. Suflați continuu 8 secunde. Trageți aer în piept. Trageți puternic aer în piept și atunci suflați ca și cum ați umfla un balon. Bine? În această seară, polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Cluj-Napoca, biroul rutier, împreună cu celelalte efective de poliție rutieră, desfășoară activități pe linie de depistare conducători auto aflați sub influența substanțelor psihoactive sau a băuturilor alcoolice. Acțiunea se desfășoară atât în municipiul Cluj-Napoca, cât și pe principalele artere din județul Cluj.